Salutare, dragă pești, și bine te-am găsit la etalarea lunii februarie 2024. Ce te așteaptă în luna februarie, sau mai bine zis, ce energie aduce luna februarie pentru zodia pești, soarele, luna și ascendentul? Despre asta vom discuta în etalarea de astăzi. Și am să încep deja cu primul mesaj din partea divinității pentru zodia pești. Ce aduce luna februarie 2024? Care este energia? Începutul constructiv și binefăcător al prosperității complexe. Ăsta este primul mesaj și ne arată clar că în luna februarie vei avea parte de noi începuturi. Ți se va oferi posibilitatea să plantezi niște semințe pentru recolte viitoare. Probabil că vei avea parte de oportunități care te vor conduce în a pune în aplicare noi proiecte, pune în aplicare pasiunile tale pentru a le transforma în venituri consistente în viața ta și constante. Clar, îndemnul este pe partea materială, să-ți oferi șansa de a începe noi proiecte, noi idei, de a-ți schimba locul de muncă, de a avea încredere că se poate și mai bine. Este totul despre încrederea pe care o ai în a crea o realitate diferită pentru tine în plan material. În același timp, dacă iei această atitudine, succesul pentru tine este garantat. Însă mare atenție că tot ceea ce creezi și tot ceea ce începi este important să fie construit pe temelii puternice, fundații puternice, da? Pentru că atunci când orice provocare, obstacol apare în calea ta, fundația proiectului tău sau ideii tale sau a ceea ce tu creezi este atât de puternică încât furtuna nu poate dărâma ceea ce ai început, da? Acel proiect, acea idee. Este important să ai această atitudine de reușită și să ai speranță că lucrurile pot fi transformate și schimbate, să nu te lași condus de frică, ci de iubire, să înțelegi că totul este posibil și că opțiunile sunt nelimitate atâta timp cât ai credință că este posibil cu adevărat acel lucru. Totul depinde de mentalitatea ta și perspectiva ta asupra vieții și asupra lucrurilor prezente acolo. Simt că trebuie să menționez, culoarea galben poate fi poate servi ca un semn sau poate avea legătură în viața unora dintre voi, așadar cei care simțiți conexiune cu acest mesaj, preluați-l. Hai să vedem tarotul acum. Tarotul, care este primul mesaj pentru zodia pești, luna februarie 2024. Avem mai multe mesaje și sunt energii care se repetă de la etalările trecute. Wow, wow, patru arcane majore. Avem dreptatea, avem îndrăgostiții, avem soarele și avem împărăteasa. Înțeleg așa, înțeleg că da, viața ta se va echilibra. Viața ta va lua o nouă întorsătură și depinde foarte mult de energia pe care o alimentezi în sinea ta. Pentru că prezența nebunului aici arată și o oarecare dualitate, da? Pentru că reprezintă zodia Gemeni și reprezintă dualitatea.
frica și iubirea, întunericul și lumina, pozitivul și negativul, noapte și zi, da? Ele există. Nu trebuie să ne împotrivim dualității, ci să luăm partea pozitivă sau partea plină a paharului și să acaparăm cealaltă parte, da? Să luăm pozitivul și să acaparăm negativul. Asta înseamnă că dacă ai gânduri în contradicție, ba pozitive, ba negative, folosește gândurile pozitive în a acapara gândurile negative. Mențineți atenția pe ceea ce vrei cu adevărat să creezi, nu pe ceea ce nu îți dorești să creezi. Clar, primul mesaj, începutul constructiv și binefăcător al prosperității complexe are legătură și este super conectat cu următoarele două cărți, Împărăteasa și Soarele. Împărăteasa este divinul feminin cu puterea de creație. În tarotul tradițional, Împărăteasa este gravidă, este fertilă. Da? Asta ne arată că orice creație a ei, pentru a ajunge în formă, are nevoie să treacă printr-un proces. Lanul de din fața ei arată clar aceeași putere a abundenței creatoare. Iar soarele vine și îți spune că deja culoarea galben din nou, da? Soarele vine și îți spune că ești menit succesului și că tot ceea ce plantezi va înflori la momentul potrivit, când ești cu adevărat pregătit să primești beneficiile și foloasele muncii tale. În același timp, soarele în general, simbolistica lui ne spune că o nouă zi începe. Da? Asta înseamnă că fiecare zi este un nou început, fiecare zi îți oferă o nouă energie, fiecare zi îți oferă o nouă posibilitate de a crea, de a face alte lucruri, de a te alinia cu destinul tău. Însă îți arată și că tot ceea ce ai avut, te-ai concentrat până acum, ai lucrat către tine, vine în prim plan. Adică încep să vezi concret anumite beneficii ale momentelor trecute. Atunci când soarele apare, îți spune că nu există loc să te simți îndoielnic, frustrat, neîncrezător. Trebuie să ai încredere în tine și te încurajează să rămâi în optimism, în pozitivitate și mai mult decât atât să exprimi toate aceste lucruri în afara ta. Cu cât dai din iubirea ta și lumina ta în exteriorul tău, cu atât tot ceea ce creezi va veni multiplicat către tine. Pentru că like attracts likes, ceea ce se aseamănă, se adună. Energia ta este importantă pentru că este ceea ce creează mai mult în viața ta. Dacă ești într-o stare negativă, vei crea mai mult negativ. Dacă ești într-o stare de pozitivitate, vei crea mai mult pozitiv, mai multe experiențe în lumină, mai multe experiențe în iubire, da? De aceea ești încurajat să nu-ți fie teamă, să nu lași dualitatea să te acapareze, ci să o accepți. Să înțelegi că de acolo, din ambele energii, ai capacitatea de a crea stabilitate, de a crea prosperitate, de a crea abundență și absolut tot ceea ce îți dorești să creezi în viața ta. Energia ta feminină joacă un rol important pentru că este energia care are încredere, care are credință, indiferent că ești femeie sau bărbat, axează-te pe intuiția ta, pe emoțiile tale constructive, da? În luna februarie și astfel ajungi să echilibrezi balanța vieții tale fără îndoială.
totul se transformă atunci când tu ai încredere că totul se poate transforma. Rămâi în colaborare cu tine însuți, ascultă vocea sufletului tău, dă mai încet volumul gândurilor tale și dă mai tare volumul gândurilor tale atunci când ele sunt în aliniament cu destinul tău și ele te încurajează mai mult decât te trag în jos. Ultimul mesaj pentru tine astăzi vine din oracolul Instant Magic și încheiem etalarea cu acest mesaj. Hai să vedem zodia Pești, februarie 2024. Vindecarea se întâmplă. Clar, treci prin niște momente înălțătoare și totul pleacă din mentalul tău, din subconștientul tău și cu cât vei deveni mai conștient de tiparele tale toxice, limitative, cu atât vei crea și mai mult echilibru și mai multă vindecare și eliberare de aceste constrângeri care nu ți aparțin până la urmă, ci sunt doar programe înrădăcinate în subconștientul tău. Îți mulțumesc că ai rămas până la final. Eu am fost Cristiana, te îmbrățișez cu iubire. M-aș bucura dacă vrei să apeși și eu butonul de like, să ne lași un comentariu cu un emoticon sau să împărtășești cu noi orice simți că ai dori să împărtășești aici, în această comunitate minunată. Și să te abonezi în cazul în care nu ai făcut-o deja. Să ne revedem cu bine în etalarea lunii martie la sfârșitul lunii februarie.